la bară. Da, să trage mai mult. Hai mă una, mă, ce? Dă-i. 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 Ia viraj. Viraj. Dă-i. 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 Ai cauciucul? Nu știa când la șocul când coboară să nu se taie. Așa a trecut. Are un centimetru, poate în văd. Hai jos. Dai puțin, mă, Chica. Facem poză cu tot. Dă-i. Dă-i, dă-i. Hop! Perfect! Prinde-le toate, prinde-le toate. Deci caii cei mari de rasă sunt încălecați Ursânge arab. cele... Bine, Tudore! GPS-cule! Păi și Nu mă bate! cu asta! Arată!